Conform datelor centralizate la nivel județean, sunt în autoizolare la domiciliu 1.424 de persoane, în carantină instituționalizată 500 de persoane, 15.060 de persoane ieșite din autoizolare, 2.602 de persoane ieșite din carantină instituționalizată. Până la acest moment, în județul Suceava au fost efectuate 17.571 de teste. Conform situației întocmită de către Direcția de Sănătate Publică Suceava, la nivelul județului Suceava se înregistrează un număr de 2097 de persoane declarate vindecate. Având în vedere necesitatea de a asigura contiguitatea spațială a teritoriului administrativ al municipiului, reședință de județ și a unităților administrativ-teritoriale cuprinse în zona metropolitană, constituită conform legislației specifice, în data de 20 mai 2020, a avut loc o ședință a Comitetului Județean pentru Situații de Urgență. În cadrul acestei ședințe s-a hotărât aplicarea unitară a măsurilor prevăzute la articolul 5 alineatul 3 din legea numărul 55 din 2020 privind unele măsuri pentru prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19 coroborate cu dispozițiile punctului 20 din anexa la hotărârea Comitetului Național pentru Situații Speciale de Urgență numărul 25 din 18 mai 2020 la nivelul următoarelor localități: zona metropolitană Suceava, compusă din municipiul Suceava, orașul Salcea, Adâncata, Bosanci, Dărmănești, Dumbrăveni, Hănțești, Ipotești, Mitocul Dragomirnei, Moara, Pătrăuți, Siminicea, Stroiești, Udești, Verești, precum și unitățile administrativ-teritoriale Bălăceana, Ilișești, Șcheia și Todirești. Astfel, în interiorul și între localitățile sus menționate se poate circula fără documente justificative prevăzute în cele două acte normative sus menționate.